eu sunt Alex și după cum v-am promis o să filmez, o să fac videoclipuri cu provocări. Mai întâi vreau să citesc provocări. Prima provocare este să intri într-un magazin și să întrebi dacă are o sticlă de Fanta și dacă zice da să zici ce te laud. A doua provocare, mănâncă o lămâie. A treia provocare, te provoc să te sau să bei o sticlă de Coca-Cola. Pentru că sunt foarte multe provocări, azi le fac pe amândouă. Să mă spăl pe dinți cu muștar și să bei o sticlă de Coca-Cola. Eu am aici o periuță. Am reușit să terminăm sticla de Coca-Cola. Sincer, mi-au dat lacrimile. De-abia am putut să o beau după ce m-am spălat pe dinți cu muștar. Așa, acum o să mergem la magazin și o să facem provocarea care ne-a pus. O stați un pic. Și acum o să mergem la magazin, cum v-am spus, și o să facem provocarea care ne-a pus-o distrugătorul Fanny. Să mergem într-un magazin și să întrebăm dacă are o sticlă de Fanta. Și dacă zice da, să zicem și ce te lauzi. Salut! Acum o să mergem la magazin. Să mergem la magazin ca să facem cealaltă provocare, ultima provocare pe care o avem. Și mai avem o singură provocare de făcut. Acum o să mergem la un magazin ca să facem și cealaltă provocare. Așa, și o să pornesc videoclipul când o să ajungem la magazin. Am ajuns în sfârșit la magazin și acum o să ascundem, o să încercăm să nu se vadă telefonul că îl filmăm și o să încercem să facem provocarea. Ai Fanta? Fantoasa? Ce Fanta? Sticlă de Fanta. Mare? Mică, ai sticlă de Fanta. Nici mare. Mare, da. Ce te lauzi?